Te-ai întrebat vreodată de ce, indiferent de cine conduce lumea sau ce tehnologie avem, rezultatul final este mereu același? De ce în spatele fiecărei știri despre război simți o greutate care nu pare să aparțină doar politicii? Chiar acum, în timp ce privim ecranele aprinse de exploziile din Orientul Mijlociu, se întâmplă ceva mult mai profund decât o simplă manevră militară. Ce-ar fi dacă atacul Israelului și al Statelor Unite asupra Iranului nu este doar despre teritorii sau resurse, ci este de fapt un ritual, un debut sacrificat pe altarul unei energii pe care abia acum începem să o înțelegem? Rămâneți cu mine, pentru că ceea ce urmează să descoperim va schimba modul în care privești realitatea de la fereastra ta. Să privim faptele concrete. Atacul recent a fost purtat sub denumiri precum Ascensiunea Leului. Pare un nume de cod militar obișnuit, nu-i așa? Dar în lumea celor care dețin frânele puterii, nimic nu este hazardat. De ce se aleg momente specifice astrologice? De ce se folosește o numerologie atât de precisă? Suspansul nu vine din teama de un al treilea război mondial, ci din întrebarea: cui îi servește cu adevărat această energie a fricii? Ni se prezintă o lume divizată, pe de o parte Israel și SUA, de cealaltă parte Iran, Rusia și aliații lor. Spectacolul este perfect regizat, dar dacă te uiți dincolo de steaguri, vei vedea o imagine tulburătoare, imaginea unei caracatițe. Imaginează-ți o entitate uriașă cu multiple tentacule. Fiecare tentacul pare să aibă o direcție proprie, ba chiar par să se lovească între ele. Însă dacă sapi mai adânc, vei descoperi că toate pornesc din același centru, aceeași identitate vibrațională care controlează ambele părți ale jocului. De ce? Pentru că scopul final nu este victoria unei țări, ci rezultatul vibrațional: violență, frică, sânge și supunere. Când rezultatul acțiunilor ambelor tabere este același, teroarea populației, atunci e clar că intenția din spate este identică. Este un joc de șah unde ambele culori sunt mutate de aceeași mână, iar scopul acestui șah planetar este stoarcerea divinității din om, obosirea spiritului până când acesta își cedează suveranitatea în schimbul unei promisiuni de salvare care nu vine niciodată. Nu este nimic nou sub soare. Aceleași energii pe care figurile spirituale ale istoriei, precum Isus, le-au demascat acum mii de ani, sunt la lucru și astăzi. Acești zei nemiloși care cer vărsare de sânge și supunere totală nu au dispărut, doar și-au schimbat costumele. Au trecut de la haine religioase la costume de diplomați și uniforme militare high-tech. Obsesia pentru control este aceeași. Ei cunosc puterea simbolurilor și a vibrației. Folosesc mesaje vizuale și conotații oculte pentru a transmite energii către masele care, în ignoranța lor, nu pun la îndoială aceste alegeri. Dar există un motiv pentru care vedem această disperare în rândul elitelor. Există o panică la vârful piramidei. De ce? Pentru că ființa umană a început să pună întrebări incomode. Oamenii încep să simtă acea forță incredibilă din stern, seva divină care nu poate fi alterată complet. Atunci când sclavul începe să-și revendice libertatea, stăpânul accesează resursele cele mai extreme, războiul global. Este ultimul lor instrument de a menține ordinea prin haos. Dar iată unde se rupe filmul lor. Există o forță pe care această caracatiță nu o poate înțelege: natura vieții, iubirea. Adevărul este că ești o entitate suverană, capabilă de miracole. Nu ai nevoie de un regim care să te salveze, de o politică nouă sau de un lider care să-ți promită pacea. Salvarea nu se produce din exterior. Pacea nu este un tratat semnat cu cerneală, ci o stare vibratorie semnată cu inima. Când înțelegi că tu și sursa creației sunteți una, când realizezi că eu și Tatăl una suntem, atunci frica dispare. Nu mai îngenunchezi în fața unei entități exterioare. Cum răspundem atacurilor? Nu prin luptă, ci prin prezență. Nu prin ură, ci prin compasiune. Compasiune chiar și pentru acele elite rătăcite în întunericul propriei lor obsesii de control. Iubirea nu înseamnă să le aprobi faptele,
ci să refuzi să intri în vortexul lor de furie. Este un apel la trezire pentru oricine simte că realitatea curentă este doar o iluzie mizeră. Indiferent ce vești vei primi mâine, fie că sunt cutremure politice, zguduiri economice sau noi conflicte, ia-ți angajamentul să stai ferm în adevărul tău. Nu mai amâna nicio zi revendicarea puterii tale. Lumea are nevoie de oameni care să radieze iubire conștientă, pentru că atunci când inimile noastre se vor uni în această frecvență, intențiile obscure se vor izbi de un zid de lumină și vor deveni simple ecouri ale unui trecut ignorant. Dacă acest mesaj a vibrat în tine, nu-l lăsa să se stingă. Devine o dovadă vie a conștiinței. Calmează-i pe cei din jurul tău, vorbește-le despre ce este posibil și refuză să mai fii un pion în jocul altora. Abonează-te pentru a rămâne conectat la această nouă conștiință. Puterea este în tine.